Bună ziua din nou, dragii noștri! Iată-ne din nou împreună la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Este vorba tot despre o noutate editorială, așa cum vă prezentam și în episodul trecut. Scripturile gnostice de la Nag Hammadi, de Ellen Pagels, în colecția Manuscris. În decembrie 1945, un țăran arab a făcut o descoperire arheologică uimitoare în Egiptul de Sus. Acesta a recunoscut mai târziu că unele texte s-au pierdut, arse sau aruncate, dar ce a rămas este uimitor. Vreo 52 de texte din primele secole ale erei creștine, inclusiv o culegere de evanghelii creștine, timpurii, necunoscute până atunci. Pe lângă Evanghelia lui Toma, de altfel și publicată într-o carte separată, tot în colecția manuscrisă a editurii Herald, și Evanghelia lui Filip, descoperirea includea Evanghelia adevărului și Evanghelia către egipteni, care se prezenta drept cartea sacră a Marelui Spirit Nevăzut. Iată o nouă lucrare care, într-o oarecare măsură, are legătură cu manuscrisele de la Marea Moartă și mai ales din punct de vedere al perioadei sau al anului în care s-a făcut descoperirea respectivă. Aș începe discuția noastră de la ideea aceasta de scrieri gnostice, scrieri apocrife, cum sunt și de altfel și Evanghelia apocrife față de cele din canonul pe care îl știm foarte bine, al Bisericii Ortodoxe. Faptul că unele texte mai puțin cunoscute sau poate pentru alții chiar necunoscute deloc, au văzut, să spunem, lumina tiparului abia acum. Și aș face referire la anumiți apostoli care au fost în jurul lui Domnului Iisus Hristos și care scrierile lor, evanghelele lor nu au fost incluse în canon, așa cum au fost incluse cele patru și au fost cunoscute cumva ulterior. Vorbim despre Evanghelia lui Toma, Evanghelia lui Filip, există și Evanghelia după Iuda și probabil că mai sunt și alte evanghelii. Sigur, subiectul este foarte delicat și este foarte delicat pentru că folosim un termen extrem, extrem de important pentru creștini și anume acela de Evanghelie. Vedeți, atunci când vorbim de texte spirituale, de obicei noi știm dinainte, chiar dacă nu o spune autorul, dacă este un autor cunoscut, că aceste texte sunt texte revelate. Ori atunci când un text poartă direct numele de Evanghelie, vă dați seama că lucrurile sunt deja foarte, foarte serioase. Adică nu poți nega doar pentru faptul că tu știi numai o singură față a adevărului. De ce ar trebui să fim față de toate aceste texte numite apocrife, evanghelii secrete, tainice și așa mai departe? De ce ar trebui să fim receptivi? Am spus receptivi și să nu pornim de la o atitudine contestatară față de ceea ce știm. Pentru că tot ceea ce știm este circumstanțiat. Tot ceea ce știm este în detaliu, în amănunt, este sau sub lumina rațiunii, sunt lucruri de detaliu care pot scăpa marilor principii spirituale. Și ne poate scăpa adevărul tot. Adevărul este, dacă este tot una cu Dumnezeu și exact asta este, Dumnezeu este adevărul absolut, nimic nu poate să-l contrazică. Pentru că nu există altceva în afară de cuvântul lui. Poate una dintre cele mai tulburătoare asemenea evanghelii, și așa cum ați spus, a și fost
tipărită separat, a apărut o carte separat, e vorba de Evanghelia lui Toma, este un eveniment mai mult decât editorial, publicarea acestei Evanghelii. Și am să spun de ce. În primul rând, ea se bucură de un statut aparte. Este vorba de o Evanghelie necanonică, așa cum spuneați. Adică este o Evanghelie care nu suscită în niciun fel, eu știu, contestări sau suspiciuni din partea bisericii, ci o reținere care este firească până la un anumit punct, pentru că trebuie să ne gândim că până la urmă biserica, așa cum spune și cum a lăsat-o Domnul Iisus Hristos, este pentru toată lumea. Or, adevărul nu poate fi cuprins de toți în același mod și în aceeași măsură. Și atunci există din partea bisericii o anumită reținere, un anumit răgaz de meditație asupra textului, care poate până la urmă fi și el numit canonic sau nu, în funcție de ce va decide biserica. O contestăm sau nu? Ea este, până la urmă, îl reprezintă pe Domnul Iisus pe pământ. Adică nu poate fi, este biserica, este mireasa Domnului Iisus. Nu poate fi contestată. Sigur că au apărut o grămadă de cărți, așa cum ați spus. Una din ele, după mine, friza, nu mă sfie să o spun, Psihiatricul. O carte foarte mare, a apărut undeva în Occident, n-are importanță unde, o carte de circa 900 de pagini în care se discuta despre raportul între cromozomii X și Y la Domnul Iisus. Mi se pare cel puțin excesiv, dacă nu baroc, să pun problema într-un asemenea mod. Sigur că nu poate fi vorba de așa ceva. Există o fascinație a detaliului, există un fel de, cum spune și Genon, un fel de febră a curiozității, dar trebuie să păstrăm măsura. Până la urmă, textul sacru este textul sacru. A apărut și un Coda lui Da Vinci, cum bine știți, foarte comentat, foarte mult lăudat de o anumită categorie de oameni care, îndrăznesc să spun, au avut puține legături reale, vii, cu textul biblic. Și dacă îmi permiteți, mi-aduc aminte că atunci când mi s-a pus o întrebare, s-a vrut o întrebare stânjenitoare, de ce n-ar putea avea dreptate? Întrebarea mea a fost cât se poate de simplă. Scrie așa ceva în textul sacru? Nu. Atunci înseamnă că Dumnezeu are altă părere, ca să nu îl supăr pe interlocutorul meu. Nu, dacă nu scrie acolo. Deci, tot ceea ce vedem, tot ceea ce citim în aceste texte, ele trebuie filtrate prin textul sacru, recunoscut și lăsat de Sfinții Părinți. Mă refer la Noul Testament, nu? Vorbim de Evanghelii. Sigur, sunt cele patru Evanghelii sinoptice, dar găsim o serie de elemente comune, esențiale în Evangheliile acestea pe care noi le numim apocrife. Fie că este vorba de Evanghelia adevărului, de Evanghelia lui Filip, nu? Evanghelia lui Toma. Sigur că perspectivele sunt diferite. Adineaur spuneam, Dumnezeu fiind absolut și infinit, infinite sunt și perspectivele din care poate fi privit adevărul. Deci, cred că nu este cazul să ne grăbim, să tragem concluzii parțiale, dar și pe un ton apodictic, cu un ton apodictic, categoric. Pentru că, vedeți dumneavoastră, aceste cărți care sunt scrise cu 2000 de ani în urmă, aproximativ, nu? Sunt scrise de oameni care au trăit atunci. Au trăit niște evenimente pe care noi astăzi nu le cunoaștem decât din istorie, le cunoaștem relatate. Nu știm exact cum au văzut lucrurile în preajma Domnului Iisus, mulți dintre ei.
poate că misiunea pe care ei au primit-o de a scrie o evanghelie a venit direct, este, aș spune eu, vinovat să gândim de la început că neapărat este cineva care vrea să ne înșele sau vrea să contrazică ceea ce a spus Domnul Iisus. Nu se poate. Dacă adevărul este absolut și este absolut, el cuprinde toate perspectivele. Și aici, sigur, poate cea mai tulburătoare rămâne Evanghelia lui Toma, care este, așa cum am mai spus-o de atâtea ori și dumneavoastră știți, într-o perfectă continuitate cu textul biblic. Ea merge în continuarea textului biblic absolut admirabil, cu o coerență, recunosc, greu de urmărit sau greu de observat dacă nu ai anumite cunoștințe. Dar din punct de vedere inițiatic, metafizic, este o completare, dacă vreți, fie-mi permis exprimarea, este o completare la Evangheliile, la Evanghelie și mai ales la Evanghelia lui Ioan. Este o completare. Vedeți? Evanghelia lui Toma, aș spune eu că este una dintre cele mai clare dovezi că tot ceea ce însemna inițiere în vremea comunității eseniene s-a păstrat ca inițiere. S-a păstrat ca inițiere. Și o dovadă este tocmai Toma. Tocmai Toma, care și numele spune multe, este un nume de unitate, este un nume, acel didim, acel geamăn. Întrebarea este foarte firească, geamănul cui este? Vedeți? Pentru că, dincolo de toate astea, există acel pasaj din Evanghelia lui Toma, care este de o profunzime unică. Atunci când Domnul Iisus îl ia deoparte și îi spune lui Toma cele trei cuvinte pe care Toma nu poate să le spună discipolilor, deci celor care sunt pregătiți, care stau lângă Domnul Iisus, care, cum spunea regretatul Vasile Lovinescu, care marinează în acel har și în acel duh în preajma Domnului Iisus, ei nu pot suporta ce îi se spune lui Toma. O foarte mare taină. Și mai mult decât atât, Toma spune, dacă vă aduceți aminte, nu pot să vă spun dacă v-aș spune ați arunca cu pietre mine și ele s-ar preface în foc. Deci o taină teribilă. Dar oare mă gândesc că nu este, până la urmă, nu este deloc întâmplător, pentru că este un personaj cu totul aparte între cei 12 apostoli, nu este deloc întâmplător faptul că el a fost ales pentru acest, să-i spunem, adevăr indicibil, care nu poate fi zis mai departe. Chiar dacă el este cunoscut în istorie ca apostolul care nu a avut încredere, a fost mai sceptic și așa mai departe, dar lucrurile evoluează un pic altfel sau... Nu știu dacă acest scepticism nu este pus în legătură cu absența apostolului la momentele cruciale. Ori această absență cred că ar trebui să ne atragă atenția. De ce nu a fost prezent? Pentru că ceea ce spune în prezența Domnului Iisus Hristos, după învierea Domnului Iisus Hristos, când le apare apostolilor și unde era și Toma, îi se adresează direct și au dreptate mulți dintre părinții teologi care spun că nu e vorba de o îndoială, ci este vorba de o supracertitudine pe care trebuie să o ai atunci când el cade în genunchi fără să atingă pe Domnul Iisus, deși Domnul Iisus îi spune, adu mâna ta în coasta mea, nu? Ca să el cade în genunchi și în momentul acela se realizează, spun eu, și nu numai eu spun asta, mi-aduc aminte de răposatul de venerabilul nostru înaintaș, domnul Vasile Lovinescu, când spune, Domnul meu și Dumnezeul meu, este un moment extraordinar. Este o realizare metafizică instantanee
în prezența Domnului Iisus. Pentru asta Domnul Iisus îl ia deoparte și spune acea taină cutremurătoare care, spusă, sunt convins că ar fi spulberat întreaga creație. Este o mare taină. Și să nu uităm unde îl trimite. Îl trimite în India să propovăduiască pe Toma. Care Indie? Nu știm. Pentru că cea țara care poartă numele acesta astăzi nu poate fi identificat automat cu acea Indie unde îl trimite. Este vorba de un centru spre care îl trimite. Nu îl trimite într-o periferie a lumii romane, cum s-ar interpreta la prima citire, la prima vedere, ci îl trimite spre un centru ca un martor pentru ceea ce el a fost un martor direct în acel moment. El apare într-un moment crucial, el apare în momentul în care Domnul Iisus este deja înviat, adică minunea prin care cosmosul întreg se reconfigurează, îl are în centru și pe Toma. Apropo de, acum mi-a venit ideea, apropo de faptul că îl trimite deloc întâmplător, îl trimite în India să propovăduiască, stăm și ne punem această întrebare despre anii necunoscuți, putem spune, sau despre faptul că Iisus Hristos apare la un moment dat, da? Apare, pur și simplu apare de, da, de niciunde sau de pretutindeni. Cei 12 ani și exact, 33. Și, și sunt unele speculații cum că și-ar fi completat învățăturile și toată pregătirea până la momentul apariției în fața opiniei publice din acea perioadă în, în Orient. În Orient. Și atunci ne gândim că... Dincolo de faptul că lumina vine din Orient, cum se spune și știți foarte bine, nu? Rămân ferm convins că este o absență în care prezența se pregătește să fie totală pentru întreaga creație. Și am să vă spun de ce. Știu toate speculațiile care s-au făcut, inclusiv acelea de a fi devenit un deosebit, un maestru yoghin și așa mai departe. Le știm toate astea. Dar gândiți-vă că este o absurditate aici într-o asemenea afirmație. Păi el e Fiul lui Dumnezeu. El este Fiul lui Dumnezeu. Și atunci, cum să nu știe totul? Ce nevoie are de inițiere? Gestul pe care îl face cu Ioan, cu Ioan Botezătorul este un gest de confirmare. Nu este o inițiere pe care o primește de la Ioan Botezătorul, care oricum, din punct de vedere cel puțin scripturar, era sub calitatea de fiu al lui Dumnezeu. Deci acolo se consfințește un ritual inițiatic. Faptul că, pentru că Ioan, vă faceți-vă aminte ce spune Ioan Botezătorul, păi tu ești cel care trebuie să mă botez pe mine, cu alte cuvinte, nu? Fiind Fiul lui Dumnezeu. Iar el spune că trebuie făcute lucrurile după tiparul lumii și a ceea ce a lăsat Dumnezeu, nu după ceea ce credem noi. Exact. Nu? Deci, totul este atât de, atât de, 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 cum să vă spun eu, de bine argumentat, totul este atât de bine articulat, încât totul, de asta vă spun, este de o coerență extraordinară. Iar apariția lui Toma și misiunea lui Toma este cu siguranță un apex. Știți că am mai spus lucrurile astea, dați-mi voie să-l repet. Nu cumva acele trei cuvinte aveau legătură cu veterotestamentarul Eheh Asher Eheh? Întrebarea nu mi-aparține. Întrebarea, care a fost o întrebare retorică, pentru motive pe care oricine le poate înțelege până la urmă, îi aparține tot regretatului și veneratului Vasile Lovinescu, care s-a gândit dacă nu cumva are vreo legătură cu eu sunt cel ce nu sunt, ca o negare corespunzătoare cu afirmația
inițială și care se închidă într-un fel și prin afirmație, și prin negare, totul într-un mod absolut. Sigur, o să spunem că este o supoziție sau că chiar poate fi, nu, numită și o speculație, dar este un lucru la care trebuie să ne gândim, pentru că atunci când se rostește acest Eheh, Asher Eheh, eu sunt cel ce sunt, este vorba de o manifestare a divinității care consfințește creația prin ființă, ca un principiu al manifestării. E, de asta am spus că trebuie să fim cu mare circumspecție atunci când citim aceste evanghelii. Și toate textele, departe de mine de a fi spus vreodată că nu trebuie citite aceste documente. Nu, toate trebuie citite și toate trebuie gândite. Trebuie să ne străduim ca să înțelegem ceea ce răsare din ele și este conform cu Sfânta Scriptură, iar dacă nu este conform cu Sfânta Scriptură și există o diferență sau chiar o aparentă contradicție, trebuie să ne gândim că nu există sub nicio formă o altă stea polară pentru viața noastră spirituală și tendința noastră și aspirația noastră spre adevăr decât textul sacru. Și atunci el este singurul în măsură să ne lumineze. Ceea ce nu înțelegem, prin urmare, în aceste scrieri pe care le redescoperim, și e foarte bine că le descoperim, nu? Ceea ce nu înțelegem ține de noi și de puterea noastră de înțelegere. Nu ține de textul sacru. Textul sacru le conține. Noi trebuie să descoperim cum anume le conține și care este lumina în care noi trebuie să ne învrednicim a înțelege până la urmă prin ele tot textul sacru, care este, sigur, cu o infinitate de sensuri și de nuanțe. Dragii noștri, am vorbit astăzi despre o noutate editorială, Scripturile Gnostice de la Nag Hammadi, în o carte publicată în colecția Manuscris. A fost alături de noi domnul profesor Teodoru Ghiondea, ca de fiecare dată cu informații extrem de utile și de prețioase. Noi ne dăm întâlnire la un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci, aveți o zi binecuvântată și lectură plăcută. La revedere!